de unde este, ești atât de dulce ca mirosul florilor acestora. Și dacă se întâmplă pe tine să te văz, desigur că la noapte un tei o să visezi. Iar dacă se întâmplă să întâlnesc un tei, desigur toată noaptea visez la ochii tăi. Nu rimează bine, dar nici mâinile noastre nu rimează, căci a mea e urâtă, și a ta albă și subțire, și tot se strâng câteodată într-o strofă, într-o singură strofă de 10 degete. Amicul meu, scrisoarea ta m-a făcut să plâng, lacrimi de duioșie și mânghiere, și poate mai mult decât oricând am putut aprecia înălțarea sufletului. Atât de mult încât mai lesne ne-aș înțelege o lume fără soare, decât pe mine, fără ca să nu te iubesc. Tu nu m-ai făcut fericit și poate că nu sunt capabil nici de a fi. Tu nu m-ai făcut nici atât de nefericit încât să mă nimicesc. Dar ceea ce era mai adânc ascuns în sufletul meu, privirea ta l-a scos la lumina zilei. Văzându-te, am știut că tu ești singura ființă în lume, în care, în mod fatal, fără să vrea ea, fără ca eu să voiesc, are să determineze întreaga mea viață. Eu aș putea să mor nedorind alta nimic decât liniștea ta. Dumnezeu nu e în cer, nu-i pe pământ. Dumnezeu este în inima noastră. Am înțeles că un om poate avea totul neavând nimic și nimic neavând totul. Amicul meu, cât am admirat de mult poezia ta, atât de fragedă, cât am admirat-o, pot oare să-ți spun? Tu singur trebuie să o admiri tainic în sufletul tău și să te întind la propria-ți creațiune ca la însăși ființa pe care o divinizezi în ea. Scumpul și iubitul meu, Elie, tu știi că tu ești acela căruia îmi place a confia tot ce se petrece în sufletul meu. Dacă îmi dai voie să te sărut odată, eu te sărut de mii de ori. Sora Veronica. Dragă Nicuță, nu te plânge de tonul scrisorilor mele, pe care îl găsești rece, căci tu știi de ce soi sunt. Alaleora a fost un moment tulburat în care mă pot funda cu totul în voluptatea sufletească de a-mi închipui că stai în fața mea cu mine. Și că nu scriu, ci vorbesc cu tine, draga și dulcea mea micuță. Te sărut, te sărut și iar te sărut și rămân al tău, Emil. Mițule dragă, tu te vei convinge că, din mii de ființi, abia una poate iubi cum te iubesc eu pe tine. Mimi, eu te iubesc fără scop și fără condiții. Te iubesc pentru a te iubi. Veronica. Și totuși există iubire. Și totuși există blestem. Și totuși există blestem. Dau lumii de știre. Iubesc, am curaj și mă tem. Sunt ca taina și ascunderea tale frunse. Azi, când la mea iubire e atât de curată, ca farmec de care tu ești împresurată, ca seta ce eternă, ce o aur pe olandă, lumina de întuneric și marmura de dată. Când dormul meu atâta de adânc și atât de sfânt, cum numai în lumea, în cer și pe pământ. Când e o înamorare de tot ce e al tău, de un zâmbet, de un tremur de bine și de rău, când ești enigma însăși a vieții mele întregi, azi văd din a ta vorbă că nu mă înțelegi. Iubirea fără de înțeles al lui Dumnezeu.